Nu aș vrea să-l punctez negativ pe Valentin, dar are unele chestii pe care eu nu le înțeleg. Nu-și dă seama, deci eu l-am Uite, citat tu ai de nu putea știu. să-l, într-o relație cu tiparul lui de băiat, care are momente din astea. Deci am spus, eu îl înțeleg și pentru că așa este frate meu, leit, la modul de la comportament, la fizic, la nume, este frate meu și eu când îl văd și mai ales că eu treceam prin lucrurile astea cu frate meu și știam de fapt că intențiile lui nu sunt rele, ci pur și simplu, într-adevăr, nu știe să se exprime, nu știu să explic. Se închide foarte mult în el, Dar îl înțeleg la modul... Eu nu nu are înțeleg. intenții rele față de Daniela, din punctul nu meu are de vedere, intenții rele, are deloc. intenții rele față de el. Eu așa-l văd că se Este autosabotează interpretat în foarte anumite, greșit, în din anumite punctul meu de situații. vedere, Valentin. Are probleme la modul lui de a gestiona situațiile, ceea ce nu este deloc corect. Da. Și mai ales pentru Daniela. Nu știu, În principal pentru Daniela. Dar cred că pare nu a rău. ajuns la chestia aia să se gândească acum, nu cred că o vede din exterior, cred că o vede pur și simplu cum a fost el obișnuit până acum, cu mentalitatea asta așa mai de dat în spate când devine mai greu. Și aici văd că încearcă. Încerca să spună ceva și el spunea în ce lumină îl pune, adică Atunci cu deranjul, ce crezi că eu sunt bine, nu știu ce, atunci îi dau dreptate lui Daniela și vouă când spuneți. Acum, poate e o coincidență. Nu zic că e, nu zic nici că e. da, fii atent, coincidență, necoincidență. Se presupune că, uite, nu suntem în casa iubirii, astăzi ești la muncă, suntem la birou toți. Noi 4, da? Ai o zi foarte tensionată. Când intri în casă și îți vezi femeia, rămâi cu aceeași stare sau îți schimbă starea? Dacă ai o femeie Nu contează. potrivită, da, ți-o schimbă starea în bine. Femeia pe care tu o Ți-o schimbă iubești. starea în bine. Dacă e o femeie nepotrivită, ca dacă te ia și ea, dar ce ai venit cu starea asta la mine, că mi-o dai și mie, ce te comporți așa? Da, Ia dar că mă Daniela duc. nu e genul ăsta de Nu femeie. e genul ăsta, da. Daniela, din ce știu eu, e un gen e genul ăla de fată sensibilă, blândă. Da. Femeia potrivită îți schimbă starea sau nu în bine? Femeia potrivită, da.